Anul școlar 2022-2023 a ajuns la final. E un an care a venit cu multe schimbări. În primul rând, elevii au avut module școlare și n-au mai avut cele două semestre cu care eram obișnuiți. S-a schimbat și metoda de notare a lor. S-a renunțat la tezele semestriale și s-a stabilit o singură medie încheiată la finalul anului. De asemenea, o mulțime de școli din țară au implementat proiecte pilot autorizate de Ministerul Educației, printre acestea și folosirea catalogului electronic, care, mai ales acum în contextul grevei cadrelor didactice, le-a scutit profesorilor din școlile incluse în program o mulțime de timp. Școala 197 din București e una din școlile care au beneficiat de catalogul electronic. E primul an în care îl folosesc, iar beneficiile i-au luat prin surprindere pe profesori și cei mai mulți dintre ei s-au adaptat imediat. Accesarea este foarte rapidă, se face prin login instantaneu. E un program pe care, la care am lucrat și eu personal, am învățat să modific fiecare categorie și clasă. Dacă mă duc pe modificare activitate, îmi așez clasele, culoarea, ce fel de iconiță vreau să am, pentru că este sistemul primar și aceștia au FB bine prim și așa mai departe. Și dacă vreau să și alte specificații de activitate individuală, prezență, evaluare, ce tip de evaluare, și aici pe primar rămân insignele, pe gimnaziu sunt note de la 1 la 10, iar pe pregătitoare nu avem evaluare. Și le bifez de aici, apoi se face foarte ușor prin salvare sau prin ștergere în momentul în care am așezat. Și pot să așez și poziția în catalog, dar aceasta se poate face și printr-o altă variantă. A fost o experiență foarte plăcută. În vară am văzut mai multe platforme de catalog electronic și m-a atras foarte tare design-ul. Trebuie să recunosc că există culori foarte plăcute și atractive, iconițele sunt foarte interesante. După un an de zile de folosire, este un feedback extraordinar în cancelarie, mai ales zilele acestea când s-au încheiat mediile, a fost foarte ușor de făcut. Chiar dacă a fost acasă, chiar dacă a fost în cancelarie, cu un simplu click s-au rezolvat, cu 30 și ceva de click-uri s-a rezolvat o situație la fiecare clasă în parte. De asemenea, calculează și absențele, ceea ce este mult mai ușor, nu mai le căutăm noi și nu mai le încercuim și le pierdem pe drum. Ceea ce e foarte interesant, părintele vede instantaneu ce medie are copilul și ce notă a luat și în ce zi. Și când are absență. Exact, și când are absență și poate aduce, conform regulamentului, în 7 zile hârtia de motivare. Și părintele, și elevul, și profesorul are o comunicare eficientă la nivel de școală. La nivel de direcțiune știm în fiecare zi cam ce se întâmplă prin școală, fără ca eu să fiu nevoită să intru sau să vizionez pe camera ceea ce n-am voie, logic. Dar aici pot vedea efectiv cum anume se desfășoară procesul educativ. S-a pierdut acea idee și imagine a profesorului ce poartă la sub braț catalogul, dar pierdeam timp. Mergeam în cancelarie, luam catalogul, mergeam la clasă, așa îmi iau simplu telefon, mă duc spre clasă și am făcut instantaneu și prezența și notarea fără să mai pierd mai mult de un minut pe drum sau în cancelarie până găsesc rasterul cu catalogul respectiv. Și nici nu aștept după colegul meu să încheie mediile, ceea ce este un alt lucru foarte important. Da? Așa că, din punctul acesta de vedere, suntem extrem de eficienți. A fost un an foarte bun pentru implementarea catalogului electronic. A fost al doilea an de pilotare a acestui proiect și am văzut foarte multă deschidere din partea școlilor în a-l încerca și a-l adopta. Și cred că faptul că de fiecare dată bulgărele devine puțin mai mare și avem mai multe școli înrolate în pilot, face ca și experiența lor să fie mai bine auzită și beneficiile pe care ele le resimt să ajungă și la restul colegilor și la restul sistemului de educație. Care e prima reacție? Cât de doritor sunt să încerce ceva nou? Sunt curioși profesorii. Și deja tehnologia nu mai este pentru ei o noutate. O folosim în fiecare zi, o întâlnim de la ghișeul electronic al primăriei sau al sistemului de finanțe până la canalele sociale cu care toată lumea este familiarizată. Și atunci, în momentul în care află că o pot folosi și pentru a-și simplifica activitatea de zi cu zi și înțeleg că mai departe de mica buclă de învățare de la început, chiar există un potențial extraordinar de a salva timp cu ajutorul instrumentelor digitale pentru școală. Perioada de învățare online din timpul pandemiei probabil că a contribuit la apropierea de tehnologie.
Platformele educaționale și-au demonstrat atunci utilitatea, când oamenii n-au mai putut sta față în față. Pandemia a fost mai degrabă un instrument care ne-a scos din inerție, care a demonstrat atât profesorilor, cât și elevilor și părinților că este posibil să te conectezi mai ușor, să folosești tehnologia pentru bine, să salvezi timp cu ajutorul ei, să centralizezi într-un singur loc și să distribui mai ușor resurse care altfel ar fi fost captive pe un suport de hârtie. Pentru că nu ne referim doar la simplitatea de a nu mai plimba un catalog mare de hârtie după tine, ne referim și la șansa de a avea informații centralizate în timp real, de a avea niște sisteme de alertă atunci când există dificultăți în activitatea unui elev, de exemplu, și de a contribui cu ajutorul tehnologiei la rezolvarea unor probleme majore și pe termen lung ale educației, cum ar fi, de exemplu, reducerea absenteismului, reducerea abandonului școlar, creșterea competențelor digitale, reducerea analfabetismului funcțional, pentru că, iată, tehnologia ne permite să punem în context conținuturile educaționale și să-i aducem pe elevi mai aproape de ceea ce ce înseamnă ele în viața de zi cu zi. Conform noilor reglementări, Ministerul Educației încurajează școlile să implementeze catalogul electronic în defavoarea catalogului fizic și să folosească platformele deja existente în piață. În acest an școlar, peste 700 de unități de învățământ au decis să renunțe la catalogul clasic în format fizic. Un alt avantaj al acestui proiect este centralizarea mai ușoară a datelor, ceea ce ar putea aduce o imagine mai clară a situației elevilor, a lucrurilor care funcționează, cât și a celor care ar avea nevoie de îmbunătățiri. Pornind, desigur, de la premisa că cineva va face aceste analize, cel puțin e cert că va pleca de la cifre reale. Deși sunt sute de școli implicate în acest proiect, nu există un catalog electronic pus la dispoziție de Ministerul Educației, astfel încât toate instituțiile școlare folosesc soluții sau aplicații ale unor firme private. A existat în 2019 un proiect cu finanțare europeană, Sistemul Informatic de Management al Școlarității, care a avut alocate 225 de milioane de lei, din care 190 de milioane erau fonduri nerambursabile. Ministerul n-a reușit să scoată la licitație proiectul, astfel încât anul acesta i-a alocat fonduri zero. Adriana Stoian, Euronews România.